Salutare, George sunt de la PCNIT și astăzi vă voi arăta cum putem și ce am făcut și eu acasă, cum putem să facem un fel de un server, să spunem, tot ce avem nevoie. La partea asta cu TeamViewer-ul, de la începutul videoclipului, o să las link în descriere, cum putem să configurăm un calculator, să îl pornim de la distanță, în cazul nostru prin TeamViewer, da? Nu uitați, pentru configurare o să las video în descriere. Bun, după ce am configurat, îi dăm wake up de pe laptop. Acum ar trebui să aprindă calculatorul pe care noi l-am configurat. Super. Ca să ne facem un server de stocare acasă, căutați, nu știu, dacă aveți cumva vreun laptop mai vechi sau un calculator mai vechi, îl configurăm să îl putem porni, după care intrăm în setări pe calculator, la Network and Sharing Center, la Advanced Sharing Settings. Și aici o să trebuiască să bifăm turn on la toate sharing-urile și la password să dăm turn off. Ca să și la public, aici jos la fel. Turn on discovery și file and printer sharing. Settings și turn off password. Întotdeauna. La fel o să facem și pe laptopul de pe care o să vrem să facem schimb de fișiere. În caz de vrem să facem acest procedeu invers, tot așa de la Network and Sharing Center, dăm la Change Advanced Sharing Settings și aici ne asigurăm că totul este pe on, mai puțin la password să fie pe off, să nu ne ceară nicio parolă. Următorul pas este să intrăm în My Computer și aici hai să creăm un fișier. Da? Scriem un fișier. Ia vedem cum să scriem. Scriem MMK. Da, nu merge tastatura. Cred că am uitat să o bag. Nu-i problemă. Hai să-l lăsăm așa. New folder. Super. Acest new folder, dăm click dreapta pe el, dăm la proprietăți, la sharing și dăm pe butonul de share. Acum aici o să selectăm everyone. La toată lumea să aibă acces de pe rețeaua noastră locală, de pe router. Doar cei care se conectează la același router. Îi dăm read-write la permission și îi dăm share. Gata, your folder is shared. Super. Acum, intrăm frumos pe laptop, de exemplu. Deci notați că trebuie și laptopul sau celălalt calculator, mă rog, ce aveți voi, să fie ambele conectate la același wireless. Dacă sunt conectat sau wireless, router, mă rog, poate fi și prin cablu, nu contează. Aici intrăm tot la fel în My Computer, nu trebuie neapărat să aibă Windows 10, din câte vedeți, chiar calculatorul meu ăsta are 7 și aici la Network o să ne-l găsească deja. Super. Așa, dăm click aici și aici avem deja new folderul ăsta. Și ne l-a găsit. Ăsta e shared pe rețeaua locală din router. Bun, acum hai să deschidem și să facem un text document aici. Îl lăsăm așa și vedem acum dacă a apărut și pe laptop. Uite că a apărut deja. Vedeți? Super, super, super. E cam atât de ușor, nu e nimic greu. Hai să mai încercăm să mai facem un folder, vedem. Ia uite, în timp real se actualizează, e super și acum, de exemplu, putem de aici, de pe laptop, să luăm fișierul și să-l tragem la noi. În felul ăsta putem să ținem un calculator ca un hard disk extern, să zic așa, și îl pornim doar când avem nevoie folosind TeamViewer-ul. Mulțumesc mult pentru vizionare. Ideea cea mai faină care este că nici măcar nu trebuie să ținem monitorul băgat în calculator, noi pur și simplu putem să îl punem într-un colț al camerei, în priză, cu un cablu LAN, un cablu de internet, de router și doar când avem nevoie de informații, îl deschidem din TeamViewer, la fel, putem să umblăm pe calculator tot de pe laptop, de exemplu din TeamViewer și chiar nici măcar nu trebuie să mai intrăm, doar îl pornim în caz de vrem doar să facem schimb de fișiere sau să punem fișiere sau să luăm fișiere de pe el, doar îl pornim și luăm fișierele de pe el și astfel avem un server de stocare acasă și nu consumăm nici curent că nu stă mereu în priză.